tuturor. Dan Damar zice: Iuda ne spune despre Enoch ca prorocit. Deci e logic să-l considerăm proroc pe Enoch. Fără doar și poate. Clar că toți au fost proroci. Toți care au fost în corelare, în comuniune cu Duhul lui Dumnezeu și care au avut ceva de spus pentru lume. Și Noe a fost proroc. Și Sem, băiatul lui Noe, a fost proroc. Ați luat în considerare prorociile lui atunci când descifrați vechi profeții, pardon. Da și nu. De ce da? Pentru că singura prorocie autentică a lui Enoch este cea menționată de Iuda. Nu, pentru că tu când întrebi dacă am luat în considerare prorociile lui, te referi la cartea lui Enoch. Acea lucrare pseudoepigrafică, și aceasta înseamnă, când zic pseudoepigrafică, înseamnă că nu este scrisă de Enoch. Cel mai probabil este datată din perioada celui de-al doilea templu, dar când zic perioada celui de-al doilea templu, mă refer la cel puțin 490 de ani. Din ce cauză? Pentru că în perioada aceea, în literatura iudaică, au apărut mai multe lucrări așa numite pseudoepigrafice. În paranteză vă spun că în teologie și din perspectiva cercetării istorico-critice și cartea prorocului Daniel este considerată pseudoepigrafică și o parte din cartea prorocului Isaia este considerată pseudoepigrafică. Cel puțin Isaia, capitolul 53, este considerat a nu fi scris de Isaia, repet, de către cercetătorii care se bazează pe metoda istorico-critică de cercetare. Și ei spun că Isaia, capitolul 53, a fost scris de către un autor, unul care a fost martor la evenimentele răstignirii Domnului Hristos. Și a fost un pasaj, un capitol integrat ulterior în cartea prorocului Isaia. Tot felul de trânte de felul acesta, vorba unui prieten de-al meu, hârtia suportă orice. Adică orice prost așterne ceva pe hârtie și hârtia nu zice: bă, nărodule, ce faci aici? Mă violezi. Nu, hârtia tace liniștită, suportă orice. Din cauza aceasta trebuie să fim foarte, foarte atenți. Deci, ne întoarcem la cartea lui Enoch. Cartea lui Enoch este cu siguranță o carte plasată în timp, ca și creație mă refer, înainte de perioada esenienilor, adică înainte de intersecția dintre ere, ca să spunem așa, da? Deci pe vremea când Domnul Hristos era bebeluș, da? Cel puțin, dacă nu mai și dinainte, v-am spus, ea este din perioada celui de-al doilea templu. Când zici perioada celui de-al doilea templu, zici Zorobabel până la distrugerea Ierusalimului, da? În manuscrisele de la Qumran, de la Marea Moartă, apar fragmente consistente, dar nu integrală, da? Apar fragmente consistente din această lucrare pseudoepigrafică, repet, spun de 10 ori dacă vreți, pseudoepigrafică. Nu este a lui Enoch, ăla pe care l-a luat Domnul la cer. Această lucrare nu este a lui Enoch. De ce nu este a lui Enoch? Pentru că ar fi trebuit să o ia Noe în corabie ca să o avem și noi astăzi. Nu înțelegeți că e simplu? Sau măcar unul din fiii lui Noe, sau s-o fi băgat-o sub fustă cumva vreo noră sau nevasta lui Noe, ceva de genul ăsta. Sau s-o ia în trompă un elefant și s-o bage în corabia lui Noe.
sau să nu ia niciunul dintre ei să o bage în corabia lui Noe, dar să fi fost scrisă pe plăci de granit. Așa cum au fost scrise în hieroglifă atâtea și atâtea informații pe piramida lui Cheops, informații care au fost decopertate de pe Marea Piramidă din Giza, piramida lui Cush, da, lui Cheops, și pe vremea lui Napoleon, de către Napoleon, cât a stat 10 ani de zile în campania din Egipt. Și toate acele plăci de granit, la revedere, nu mai sunt inscripționate în hieroglifă, deci toată piramida era placată, nu era așa în trepte ca treptele de la casă, ci era placată cu granit. Placată cu granit de colo până acolo. Ai văzut, când am fost la Place de la Concorde, uite ce era aici. Obeliscul acela de la Luxor. Ții minte că nu găseam noi loc de parcare pe aici. Deci... Obeliscul de la Luxor, exact chiar aici la Place de la Concorde. Deci, întorcându-ne la cartea prorocului, așa zisa cartea prorocului Enoch, ea este o lucrare făcută cu siguranță de către altcineva, nu de către Enoch, și atribuită lui Enoch. Nu este singura lucrare scrisă în felul acesta. Mai sunt și alte lucrări scrise și puse pe seama unor personaje celebre ale antichității. Cartea aceasta este cea mai celebră și datorită faptului că Enoch chiar este un personaj de poveste, da? A umblat cu Dumnezeu, l-a răpit Dumnezeu, l-a luat la cer. Acum, ce ar trebui să iau în considerație? Și ceea ce spune prea iubitul nostru frate Sebi, că nu doar Enoch, dar și Moise și Ilie și toți cei care s-au ridicat din morminte odată cu Domnul Hristos au fost duși într-un spațiu la fel de natural și teluric, adică într-un spațiu care reprezintă altceva decât sala tronului. Într-o creație la fel ca a noastră, tranzitorie, dar nu Sfânta Sfintelor. Și că ar fi acele ființe din Pleiade care au venit și au luat legătura cu guvernul american numiți pleiadenii. Poftim, avem și noi aici un deuterocanonic, da? Care are idei. Cartea asta a lui Enoch, și ca să închei toată povestea asta, are și o istorie destul de sinuoasă așa, ce aveți voi în mână acum, sub forma unor 100 și ceva de pagini, da? Cam 108 pagini, este Enoch 1, nici măcar aia de la Qumran, da? Este Enoch 1, care pe filieră etiopiană a supraviețuit în creștinism. Etiopienii ăștia, pe lângă faptul că au pielea neagră, mai au și alte apucături. Cum ar fi pretenția că dețin chivotul. Voi nu știți treaba aceasta? Că biserica etiopiană ortodoxă coaptă, ca să zic așa, da? Coaptă, are pretenția că adăpostește chivotul. Voi nu știați treaba aceasta? Etiopienii ăștia adăpostesc nu doar chivotul, băi, bade. Au precedente periculoase. Adăpostesc și cartea prorocului Enoch. Maica mea, păi este singura lucrare de anvergură care a supraviețuit potopului. Ce vrei mai mult decât atât? Păi, băi, Dan Damar, dacă cartea aceea ar fi autentică, noi ar trebui să fim dobitocii planetei, mă. Iar dacă acea din cauză, în primul rând, că în cartea aceea spune că jubileul are loc odată la 50 de ani, în timp ce noi din Scriptură am înțeles că la 49. Hai să o luăm formal. Doar să dăm o dovadă scriptică a vorba ta dobitociei noastre, da? Cu cartea lui Enoch. Chiar îi invit pentru cultura generală pe toți cei care sunt interesați să citească cartea aceasta, să constate și ei principiile
pe care se bazează felul acela, că de la un cap la altul se observă hermeneutica a insului pe care a scris-o, știi? Se observă hermeneutica lui. Se vede că el aparține unei culturi. Gândea într-un anumit fel, da? Acum, E greu să te gândești că o carte... Am acasă o carte, uite așa, care se numește Dicționar de demonologie, etnografie și folclor. Da? Uite așa. Da. Și cam 3 sferturi, poate chiar mai bine, am citit-o, da? Așa, cu ce m-a ajutat? Știu pe seama cărui drac sunt puse toate motivele acelea cu floricele, cu triunghiuri, cu crăcănele, din motivele folclorice. Motivele folclorice ale oricărui popor evocă niște grafii, da? Niște însemne ale unor spirite ancestrale, ale unor draci. Deci nu s-au coborât îngerii lui Dumnezeu din cer și să-i zică lui Filoftea: băi, Cucoană, tu când te îmbraci în sfânta sărbătoare a zilei de miercuri să te duci la horă, da, tu să-ți pui în piept un trandafir, pentru că trandafirul reprezintă, cum să spun, grădina lui Dumnezeu din paradis. Nu, mă! Deci este certificat științific că dicționarul ăla n-a fost scris pe genunchi. Orice dicționar este scos sub egida unei academii, ca să se știe povestea asta. Și dicționarul ăsta de demonologie, etnografie și folclor este o lucrare de referință. Așa că citiți și voi cartea lui Enoch ca să ce? Ca să învățați și să vedeți cum au încercat dracii să încurce revelația lui Dumnezeu și să spună niște lucruri, uite așa. Am citit în dimineața asta niște comentarii, niște print screen-uri la niște comentarii trimise de o prietenă de-a noastră din Anglia, unde unul făcea apologia sau nu, apărarea sau nu a Ellen White și spunea că, zice, Ellen White mai spune și lucruri adevărate. La care zice ăsta ca răspuns, zice, tocmai de aceea cineva care spune și lucruri adevărate este cu atât mai periculos decât un ins care spune sau scrie numai tâmpenii și numai trăznii. Adică tu propui că să luăm în considerare. Eu am luat în considerare în felul acesta, Dane. Toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos să învețe, să mustre, să îndrepte. Toată Scriptura, da? Aceasta este unitatea de măsură. Sunt multe rețete și rețetare în lumea aceasta. Poți să pui la o adică și piper în cafea și o să aibă un gust destul de... diferit decât cafeaua cu cardamon. Da, destul de interesant, știi? Dar substanța de bază e tot cafeaua, mă. Când pui piper în cafea, nu poți să zici că bei cicoare de piper cu aromă de cafea. Bei cafea cu piper. Exact așa este și aici. Știi de ce, și să-ți răspund în modul cel mai deschis și sincer, știi de ce nu iau în considerare să fac o combinație dintre cartea prorocului, așa zisă, a prorocului Enoch și Biblie? Pentru că n-am terminat de înțeles Biblia, mă. Tu îți dai seama ce Talmeș-Balmeș ar ieși, ce nebunie, nici nu se pronunță corect Talmeș-Balmeș. Ia scrieți-mi pe chat cine știe cum se pronunță corect expresia asta. Ce amestecătură, ce nebunie ar ieși. Noi n-am terminat de înțeles desăvârșit și complet Scriptura, mă. Cu ce să o combin? Să o bag într-o altă relație de coabitare cu o altă carte, cu o altă lucrare, ar ieși acolo o nebunie și într-adevăr am fi unici. Am reușit să îmbinăm struțul cu bibilica și ar ieși niște păsări de toată frumusețea. Nu e așa. Nu merge. Deci, ceea ce putem spune este că această carte
cum ai zis tu, Flavius, apocrif, așa, pseudo-epigrafică. Este o carte care reflectă cultura din perioada celui de-al doilea templu, deci în zona Macabeilor pe acolo. Și vreau să spun oricui că, uite, eu cu Flavius am trăit în neoprotestantism o sumă de ani și rațiunea, logica primară, dacă vreți, ne-a cerut-o să ne scârbim de artefactele mistice care există în gândirea neoprotestantă. Ce mai turavura, apropo de expresii de-astea, talmeș-balmeș, știi? Este o metodologie în lirica populară să se ia un cuvânt, să-i se modifice o silabă și să se genereze expresii de felul ăsta. Talmoș-balmoș. Da, talmoș-balmoș. Ce mai turavura? Vreau să vă spun faptul că imaginați-vă că ați sta în fața unui ins care are vârsta de 360 de ani, necopt încă, din cauza că a fost luat la cer, că a zis, zice, oameni de felul ăsta n-au ce căuta pe planeta aia obscură. 360 de ani, 365 de ani. La vârsta de 65 de ani, Enoch a născut pe Metusalem, da? După nașterea lui Metusalem, Enoch a umblat cu Dumnezeu 300 de ani și a născut fii și fiice. Toate zilele lui Enoch au fost 365 de ani. Enoch a umblat cu Dumnezeu, apoi nu s-a mai văzut pentru că l-a luat Dumnezeu. Știți voi, în perimetru etnografic de cultură și folclor, Prahova, când spune cineva că l-a luat Dumnezeu, se referă că... E păraclă. Și că l-a luat de tânăr. Ce l-a luat de tânăr. Da, aici lucrurile nu mai stau așa, dragilor. Și acum, ca exercițiu al minții, imaginați-vă că un astfel de om care avea ceva la pătrățel vorbește cu dumneavoastră și vă spune din misterele lui Dumnezeu după ce le-a studiat el vreo 360 de ani. Cum ați putea accepta că o carte de factură mistică, ca aceea invocată de Dan aici, ar putea fi produsul minții unei minți glorioase ca unui ins care are experiență de 360 de ani? Deci gândește-te doar la atât. Domnul Dan judecă și tu cu mintea ta, că asta înseamnă Dan, a judeca, că vine din limba ebraică.